Căci este bun, legea care o pot în viața ta. Mai e puțin și el ți-o va lua. Mai este o speranță pentru tine, acel ce-a suferit în Golgota. Tu poți primi azi harul și iertarea, dându-ți viața în mâna lui Iisus. Mai este o speranță pentru tine, acel ce-a suferit în Golgota. Tu poți primi azi harul și iertarea, dându-ți viața în mâna lui Iisus. Cine-i oare neșterpare în întregul univers, care să mă modeleze din chipul său celest. Fă din mine ce ai vrea să fie, o privare a iubirii tale, să cânt pe toată harului ceresc și tot mai mult în dragoste să crezi. Fă din mine ce ai vrea să fii, o privare a iubirii tale, să cânt pe toată harului ceresc și tot mai mult în dragoste să crezi. Himnul de slavă ți-a dus și osanale vezi. Tu, sufletul, mi l-ai salvat. Rămâi, te rog, să nu mai pleci viața mea. Tu ești cetățuia mea, aleluia. Eu din suflet te iubesc și doresc să fiu cu tine în împărăția ta. Tu ești cetățuia mea, eu din suflet te iubesc și doresc să fiu cu tine în împărăția ta. Eu o doresc, o Domnul meu, să mă îmbraci cu Duhul tău, căci eu sunt slab și păcătos, dar m-a mântuit Iisus Hristos. Slavă lui mei, Tu ești cetățuia mea,
suflet te iubesc și doresc să fiu cu tine în împărăția ta. Tu ești cetățuia mea, eu din suflet te iubesc și doresc să fiu cu tine în împărăția ta. Slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Amin. Dumnezeu este mare. M-a cercetat Duhul lui Dumnezeu. S-a cântat cântarea Păi mine, ce vrea să fie? Ce vrea Dumnezeu să face din tine și să facă din mine? De când un copil al lui. Aș dori să rămânem pe frecvența aceasta, să ne legăm de această cea mai bună untă, leagă-ți inima de cer și pe pace, să ne să fie Dumnezeu. Aș dori să nu ne deranjeze niciun fel de telefon, niciun fir străin și să se coboară firul lui Dumnezeu. Dumnezeu. Amin? Amin. Dorești ca în seara aceasta să face Dumnezeu din tine o ființă vie. O ființă vie. Domnul să fie slăvit în numele Lui. Hai să începem să citim din cuvântul Domnului în Cronici, capitolul 2, cu versetul Cronici 2, capitolul 7, cu versetul 11, pagina în Biblie, 457. Dă Cronici, capitolul 7, cu versetul 11. V-am dat capitolul, v-am dat și pagina, 457. Dumnezeu se arată lui Solomon. Se mai arată Dumnezeu și nouă. Mi s-a mai arătat? Se arată, slăvit să fie Dumnezeu. Când a isprăvit Solomon casa Domnului și casa împăratului și a izbutit în tot ce spusese de gând să facă în casa Domnului și în casa împăratului, Domnul s-a arătat lui Solomon noaptea și a zis: îți ascult rugăciunea și aleg locul acesta drept casa unde va trebui să mi se aducă jertfă. Când voi închide cerul și nu va fi ploaie, când voi porunci lăcustelor să mănânce țara, când voi trimite ciuma în poporul meu, dacă poporul meu, peste care se chemat numele meu, se va smeri, se va ruga și va căuta fața mea și se va abate de la căile lui rele, îl voi asculta din ceruri. Amin? Amin. Îi voi ierta păcatul și voi tământui țara. Ochii mei vor fi deschiși de acum și urechile mele vor fi cu luarea aminte la rugăciunea făcută în locul acesta. Acum aleg și sfințesc casa aceasta pentru ca numele meu să locuiască în ea pe vecie și vedea întotdeauna ochii și inima mea acolo. Amin. Slăvit să fie numele Domnului. Fraților, după această rugăciune, Dumnezeu să ne binecuvânteze. Facem o rugăciune ca Dumnezeu să binecuvânteze toate lucrurile Lui. Amin? Vrem să plecăm de aici binecuvântați. Vrem să plecăm de aici vindecați, eliberați, indiferent ce fel de boală ai. Dumnezeu care are putere, care are autoritate și care îl știm numele Lui de Dumnezeu. El își face lucrarea cu tine în seara aceasta, după masa aceasta. Mărit să fie Domnului. El a liberat pe ori, i-a dat vedere, a înviat pe Lazar din morți și i-a mirosea, i-a mort de 4 zile. O vindecare la El nu este nimic. El face mult mai mult. Dumnezeu să binecuvânteze frații noștri, cântăreții, predicatorii, pe frații noștri care ne conduc. Domnul Iisus Hristos să conducă prin ei. Amin? Amin. Amin. Avem aici pe fratele Remus, fratele de aici, și pe fratele Vasile. Dumnezeu să se servească de ei. Amin. Și avem pe frățiorii noștri care laude pe Domnul Iisus, care dau și îndemnul de rugăciune, am înțeles, și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin. Să ne rugăm, Domnul.